La 20 de ani, Marcus Antonius avea multe datorii și o reputație tot mai greu de salvat. Și totuși, peste niște ani, avea să devină unul dintre cei mai puternici oameni din Roma, dar povestea lui nu începe cu glorie, ci cu alegeri care aproape l-au distrus. Și dacă ai senzația că aceasta este povestea unui tânăr rebel, stai să vezi ce urmează. Roma anului 83 înainte de Hristos nu este chiar un loc în care ți-ai dori să te naști. Totuși, ăsta e momentul în care vine pe lume Marcus Antonius. E primul dintr-un șir de 3 frați pe care îi va avea cuplu Marcus Antonius și Iulia. Despre tatălui Marcus Antonius nu știm foarte multe detalii. Știm că era politician, că la un moment dat s-a ales cu porecla Cretanu. Dacă ar fi să-l ascultăm pe Cicero, acesta spunea despre el că era un politician corupt și incompetent. Plutarh însă ne oferă o imagine mult mai umană a lui. Un bărbat cum se cade, slab din fire, foarte generos, genul de om care este generos chiar și cu prietenii care nu ar merita acest lucru. Și chiar ne lasă o scenă domestică din casa lui Marcus Antonius, scenă care spune cam totul despre el. Și chiar vreau să vă citesc acest fragment. Într-o zi, ne povestește Plutarh, un prieten a venit să-l roage să-l ajute cu bani, având mare nevoie. Antonius nu avea bani la el, dar ceru la unul dintre oamenii lui să-i aducă niște apă într-un lighean de argint și după ce i-a adus, și-a spălat barba ca și cum vroia să se bărbierească și îl trimise afară pe omul care i-a adus vasul. După care a dat vasul de argint prietenului său, spunându-i să-l vândă. Puțin după aceea a fost agitație în casă printre servitori, căutând acel lighean de argint. Antonius, văzându-și soția supărată și că vroia să-i cerceteze pe toți servitorii despre asta, știind unde se va ajunge, îi mărturisi că a dat acel vas și o rugă să-l ierte. Deci dacă este să luăm în considerare acest citat, am spune că Iulia este adevărata forță a casei, persoana lucidă și pragmatică a familiei, dar Marcus Antonius este acel gen de om liniștit, alături de care poți să duci o viață tihnită, dar în cazul familiei lui nu a fost să fie. La câteva luni după un eșec răsunător militar în Creta, eșec de care a fost în întregime răspunzător și din cauza căruia a primit în bagiocură porecla de Cretanu, Marcus moare și lasă în urmă o reputație dezonorată de politician incompetent și corupt, reputație pe care nu a mai avut ocazia să o repare în niciun fel. La momentul morții soțului, Iulia avea 33 de ani, dar nu era genul de femeie care să se piardă cu firea, provenea dintr-o veche și puternică familie patriciană, Ginta Iulia. Tatăl ei a fost consul și a fost asasinat în stradă la începutul războiului civil dintre Marius și Sula. Fratele ei urmează să devină consul peste câțiva ani. Putem spune că Iulia făcea parte dintr-o familie care conta cu adevărat la Roma. Iulia nu rămâne mult timp singură, la aproximativ un an
se recăsătorește cu Cornelius Lentulus, un senator care avea o carieră nițeluș cam controversată. Deci vă dați seama că aceste schimbări n-aveau cum să nu fie bulversante pentru tânărul Marcus Antonius, care era și la o vârstă dificilă, avea doar 12 ani. Deja viața începe să-i arate cât de instabilă poate fi lumea în care trăiește. Dar altfel el își petrece zilele mai mult pe străzile Romei, însoțit de frații lui și de o gașcă de prieteni, care nu promitea nimic bun. O legătură mai specială leagă cu un anume Curio, despre care Plutarh chiar precizează că a fost ca o ciumă pentru el. Cu alte cuvinte, o prietenie care avea să-l coste mai mult decât își putea imagina. Lumea lui Curio nu era deloc o lume liniștită, este o lume a exceselor, a petrecerilor care nu se mai termină, a nopților pierdute la jocuri de noroc. Sub influența lui Curio, cheltuielile o iau razna. Și înainte să-și dea seama, Marcus ajunge să fie dator cu exorbitanta sumă de 240 de talanți, care era o sumă imensă, chiar și pentru o familie bogată. Era practic circa 16 milioane de sesterți, în banii de astăzi câteva milioane de dolari. Erau practic niște bani cu care puteai să mergi să duci un război, să aduni o armată și să duci un război. Iar garantul datoriilor lui Marcus este chiar Curio, ceea ce ne spune că el nu îl împinsese pe Marco din rea credință, ci pur și simplu erau doi băieți, că nu putem să le spunem bărbați, erau doi băieți care erau la fel de nechibzuiți și în același timp erau niște băieți de bani gata și obișnuiți tot timpul ca altcineva să le plătească lor nota de plată. Din fericire, în viața lui Marcus Antonius există și un adult cu picioarele pe pământ, tatălui vitreg Cornelius Lentulus. Lentulus nu avea copii, dar pare să fi dezvoltat o afecțiune specială pentru copiii lui vitregi. S-a străduit cât a putut să-l scoată din anturajele periculoase în care începea să se afunde tot mai tare. Când a aflat de necazurile cu jocurile de noroc și de datorile pe care le făcuse, Lentulus a avut o reacție normală pentru un părinte responsabil și pentru un părinte grijuliu. Îl alungă pe Curio din preajma lui Marcus și le interzice să se mai vadă. Îi interzice lui Curio să mai vină în casa lor. Practic rupe legăturile între cei doi prieteni. Dar problemele lui Marcus nu se opresc aici. Unele surse spun că pentru a-și acoperi datoria, Marcus Antonius s-ar fi căsătorit cu o fată pe nume Fadia, care era fiica unui fost sclav, a unui libert, care devenise între timp foarte bogat. Despre această căsătorie nu știm aproape nimic. De fapt, unica sursă care o pomenește este Cicero, care practic era rivalul politic al lui Marcus Antonius, de unde apare inevitabil întrebarea dacă această informație este un adevăr istoric sau a fost pur și simplu o minciună menită să-i strice lui Marcus Antonius reputația. Este posibil ca Marcus Antonius să se fi căsătorit la 16 ani, disperat să facă rost de bani, cum este la fel de posibil ca el să se fi căsătorit pentru că s-a îndrăgostit și sub impulsul unei pasiuni scăpate de sub control a considerat că trebuie să facă acest pas. Aceste două variante pot să fie la fel de bune ca varianta în care, de fapt, Cicero pur și simplu a inventat
acest detaliu din biografia lui Marcus Antonius ca să-i strice reputația, profitând de faptul că ar fi ceva credibil. Nu avem de unde să știm care este adevărul. Oricum, Cicero este singurul care pomenește despre această căsătorie, dar totuși episodul pare să anticipeze un tipar. La el deciziile se iau repede, relațiile se leagă, dar se și rup la fel de repede. Și asta nu pentru că ar fi fost un om rece sau egoist, ci pur și simplu pentru că avea un ritm de viață extrem de rapid. Era un om cu o energie inepuizabilă. Foarte puțini din anturajul lui reușeau să țină pasul cu el, iar cine nu ținea pasul rămânea în urmă. În anul 63 înainte de Hristos, viața lui Marcus Antonius se schimbă din nou într-un mod brutal. Tatălui Vitreg, Cornelius Lentulus, este acuzat ca făcând parte din conspirația lui Catalina. Sentința vine repede, mult prea repede, este executat la ordinul lui Cicero. Marcus Antonius avea 20 de ani și pentru a doua oară în viața sa pierdea un tată. Mai trist, se spune că Cornelius Lentulus nu ar fi avut parte nici măcar de un proces, ori legea romană interzicea execuția unui cetățean roman fără judecată prealabilă. Și mai grav, se spune că după execuție trupul nu ar fi fost returnat familiei pentru funeralii. Asta ar fi fost o umilință greu de îndurat, mai ales pentru o familie de vază, cum era familia lui Marcus Antonius. Cât din această poveste este adevăr și cât este propagandă, este greu de spus. Cert este un lucru: Marcus Antonius nu l-a iertat niciodată pe Cicero. Și uneori istoria nu este schimbată de ambiție, ci de resentiment, iar resentimentul lui Marcus Antonius abia începea.